organizație. Bună. De unde asta n-a fost? Coleg, bă, mă țin ca pe cramponi cu... Da, merge. 8 minute, cam la 8 minute. Nu resping. Mai tăcut. Bă, dar mâine m-am întrebat, bă, dar nu mai mergi tu la preț? Na, mă, fi mă preț. Eu știam, auzi? Eu știam câte prețe, că ai zis că ți-am zis. Bă, frate, vezi că e 300 pe air golf. Tu nu! Și vezi că era și exact numărul. Știi că m-am vorbit ieri? Știu că nu. Și că da, bă, așa e. Și că mamă, că e mare combinație. Da, așa? Am dat 350 de lei, 300, și pe aer gol erau 300. Da, el a crezut, mama, sunt pro! Dar eu mă întreb pe aia în teorie. În fine, n-am și am făcut știi, da? Aveam un voucher la EMAG de 200 de lei. Punem înapoi. Sunt cartofi. Sunt cartofi. Ăștia sunt modelul ăla de mijloc, știi, League. Și ăla mea, 300 de ani, da, am un voucher, 200. Da? Bă, așa sunt ăștia. Da, hai să zic și eu. Stângul îmi fuge din picior. Nu, ăștia. Dreptul mă strânge, stângul fuge din picior, dacă îți vine să crezi. Păi de la tine, ai... Dreptul, deci dreptul mă strânge, stângul fuge. Da, omul. Am în gloare și în cupă, de din asta. Ei de pe EMAG, EMAG niște. Nu prea sunt pe România așa că e gol. Da, golul și urmă că duci cu fizic. Dar nici cu Că aia măcar te duci și probezi fizic, eu nu mai mi-au în viața mea de părere. Îți jur. Da, nu găsești fizic. Găsești aia ce... Bă, da, măcar îi simt în picior, fratele meu. Înțelegi? Măcar îi simt în picior. Că sunt panorame, că sunt la 100 de lei, că sunt la 300 de lei. Bă, dar îi simți în picior, în scut. Decât să-mi iau de părere, păi am așteptat 2 luni, am schimbat 3 perechi de Adidas. 3 perechi. Ăla am vrut niște observatori, stai cu spate. Alex, ce mi-a adus, bă? Uite, bă, ce mi-a adus, Alex, în pula mea, tu mi-ai ce exilici de bă. Ăsta-mi vin. Ți-ați că merge la noi. Bă, la burăci, băi, o să mi-ați ochii. Bă, dar nu-i sigur. E bine, Păi nu, că nu înțelegem. Nu știi, nou. Că nu se lasă. Nu se lasă. Și știi ce îmi place? Și de ce? Păi uite până pula mea, până unde vine. Uite la tine cum e și râd. Dai șut, dai ca lumea. Uite la mine și râd. Unde am ieșit? La tub? nu e așa. Da. Da. Mă scapă și stângul. Ai băgat stângul și tu? Nu, doar stânga. Îi scapă. Ieși. Sunt la fel ca predători. Sim joc când îl... Dreptul e bine și la stâng simt cum se duce puțin în sus. Picior. Dreapta! O să joc bine, mă. Vezi ce mulți. Dar Broni aici sunt 1000 euro ce-ar fi, nu? Mai mult timp de țigări. 3 minute. Zi, mă, că vreau să mă iau la ăsta, la Oliu Prădatul. Bă, ăsta e cel mai top antrenor. Nu ca antrenor, manager. La tactică nu mă ocup eu. Pula mea ești.
Orice fiști. Vezi că plouă. Nu vezi, cam. Uite mă scorul ăștia. 0-0. Hai, echilibrat. Și băieți? Stai tu poartă? Nu e vreo. El e capitanul, Mircea e arbitru. Vorbesc serios? Arbitru, Mircea oricum ia caută. E arbitru internațional de pot. E capitanul ăla. Ca unul. Bă, dar tu e cu gândul la vârf, nu te Georgică, nu te zice anumite aspecte ale vieții. Nu vede, nu aude, nu nimic. Deci mă și nu face. Psihologic. Dar îmi place de la Broni, și eu sunt observator. La Broni se termină meciul să mă vadă. La mine. Băi, hai să joci o secundă. Hai să nu mai cu sportul. Da, mă, eu doar ascult. E topul, bă, la bun, numărul. Este punctul meu de vedere. Ca organizare, nu știu dacă e peste, aparatură. Ca aparatură, păi nu e atât bun produs. El. Și uneori, fără să cer bani, știi pe ce a cerut bani? Doar pe ce cerut bani? Pe cameră, nu? Da. În rând? Vezi că asta de la el de toate arsenalului, bă, nebune. Asta. Tabletă în pula mea, să nu mai stai ca prostul pe scriitori. Roșu negru. E de la el. Roșu? E o bol cu mult. De la portă! Talibane, că știți putul pe gură! Denis! Bă, bate jocul ăsta de tine, Denis! Râde de tine! Denis, râde prostul de tine, uite, vă ce mult de tine! Cât jucător la antrenor? Ce? Câte minute? 8 minute. 8? Păi dacă am început la și un sfert. 1-0 alt? Hai, frate! Roșu negru. Roșu cu negru. Nu poți să zic, nu poți să zic. Dacă nu, uite-te, băi, faci aici, uite-te aici. Ai fază 2 contra 1. Da, mă, roșu, hai, Băi, tot nu jucăm. Tot nu jucăm. Hai în partea asta. Hai să vorbim. Hai să vedem. Hai că... Mircea! Vorbește-mi cu aia. El zice că nu se bate. Dar nu avem mare de nu. Tu e simplu, dar de nu apasă. Deci mă dă aici. Dar și să de ce n-ai zis că n-ai ceva roșu? Alex. N-am mai că am fost... Alexei, tu nu stai așa. Stai la 5. Băi, tu nu ești de atacă. Stai cu dreapta. Gata? Let's go!
Protejează-o! N-aveți și voi mai eu roșu ceva? Ia-ți-o mai roșu. Denis, dă-i mai roșu. Nu dai! Dai mai o tău, Denis. Salvat! Ar fi bine! Ai dus, Alex! Schimbi, Alex! Vezi că sunt cu doi aici. Ia unul la cineva. Bă, schimbați-vă oamenii. Bă, scoată amenat! Cine?
Am făcut aleatorii, cum a dorit lumea, nu? Cât a fost? 1 de euro. Pentru... Cine-i dă paninia de lista acolo? Când s-a făcut roturile alea, trebuie să faci și la noi cât de cât sau dar uite că și tu nu bătrân, nu știi, nu ne cunoaște, dai ce să? Ce dracu să nu vezi că nu ne stăm pe teren? Păi nu, dar tot timpul așa e, adică să auzi, cine țipă îți face echipă, cine nu, știi? Numai singura motoră a fost... S-a mai învârtit, nu s-a învârtit nimic. S-a întors pe ăla, l-a luat pe ăla. Păi și, auzi, dar cum ai făcut algoritmul ăla, dar și nu e așa și e așa? Nu vezi? Aleatoriu. Hai mă, și n-ai... Păi nu a dat screen pe grup? Screenshot, dar nu vezi, ba, ăla că joacă cu ăla, ăla cu ăla. Păi nu, ți-am zis, a fost o singură votare. Păi
nu? Dar nu te uiți tu la vârstă, ce fii, nu vezi că sunt, în afară de Mircea? Asta nu, eu știu, oamenii sunt oameni noi de la Venuță. Dar în pula mea, tu nu vezi. El, n-ai ce să, nu poți să judești nimic, nu joacă. Imposibil să crezi. Măcar erai 3-4, dar nici măcar 3 nu. Tot timpul, nu, dar tot așa e, tot timpul iese, adică două puternice, una praf, nu e ok, trebuie să fie 3. De ce nu? Nu, dar nu, Dragoș a venit ultima, a intrat la negru, ăla a venit ultima, a intrat la alb. Nu a intrat pe locul ăluia care a ieșit. Da, dar măcar mai vine, dacă ăla era mai slab, înțelegeam, dacă îmi vine mai bun decât el. Păi și de ce n-ai zis înainte să... Nu mai stau, eu nu știu, stau tot timpul să văd Păi da, nici eu nu știu, ți-am zis, sunt oameni noi și nu știam. Dar cum, uite, adică e prea... Faceți frumos data viitoare cu capitan să alege și nu am. Păi nu vezi, eu am făcut știi care, prima nu, oară dar, și nu am. păi, vezi, urma de ei să știu și să duc ăla pe ăla, de-aia. Dar nici chiar, la mea. N-ai, a intrat Denis, suntem mai... Cât de cât suntem, păi... Nu sunt eu ăla, dar nici... Asta e de umplutură. Uite-te să vezi că ultimile duc numai așa, două, a treia, 2 puncte, 1 punct. Dar niciodată a treia nu face atât de slab. Stai mă, dar data viitoare când ai ieșit negru de 3 minute, au jucat bine, parcă nu au marcat. A fost, da, a fost, dar totuși era cât de cât. Dar nu știu ce mai... Niciodată n-a fost așa. Asta. Vin din iunie și nu. Mănâncă. Vedem aia față, nu dă, nu aia. Deci, oamenii care au, știi, ei au fost în locul ăștia care au zis că vin. Și singura mă, care au fost buni. Aia a zis că vrea și el să bate cu Da, dar atunci când nu cunoști oamenii din topul și oricum nu ai să să le facem alea, pentru că ies să nu și asumă nimeni să facă echipele. Da, când nu le convine, țipă. Ce m-am zis. Dacă nu le convine, fac nimic. Nu poți să ieși nici aia. E prea mare să mă zic că n-am nimic de un până la cred că nu facem un legal. Nu stăm cu atât, un legal nu facem. N-avem ce să. Scurt. Pasnică, bun. Pasnică are. Tot joacă, să-mi bat pula, că ea e pe bune. Haide! Haide! Hai, mâine! Sincer, îmi vine să nu mai de ce? Cine vrea să... De ce? Păi tocmai că mereu... Dar nu de bine, nu, dar nu se niște lucruri. Dacă eu joci cu ei ăla cu ăla prietenul ăia, nu se face niciodată. Iar vin Dar nu era rău cum au fost de prima oară. nu erau și nu s-a ținut. Asta trebuie, văd că s-a făcut prima oară, nu mai vine ăla de ăla azi. Într-adevăr, nu mai poate urmări și nu... Dar a venit ăla, a plecat, dar s-a mai rotit și ăla. N-am ce să mai fac. Da, așa zice la mult. Când
oricum. Mai. Hai, bă. Bă, dar de ce sunteți noi? Ce spune de nu, altul pare că nu. Da, cred că am dat banii, așa că... Da, n-am. Tânăr, are 20 de ani. Mai cum să-l fac? Care voi? Voi? Am 20. Doi sau voi? Mai am 20 de ani. Ce a fost, Bă, hai mai serios că-mi bag pula în ea. pentru ei? Pula mea, arăta ce vrei! Mi-am dat! Mamă, nu tu. Hei, iau! Te-a dat pe lângă. Te-am pula. Te-am gândit și eu, hai! Hai, că n-avem voie să... Da, mă, am gândit-o meciul ăsta! Nu, nu, nu! Vreau să dau uitare, hai! Dar nu mai, băi! Am făcut și semn pe el! Am făcut semn, dau pula mă, că ești mai repede și tu nu! În fine am zis eu, bă! Greșeala mea, hai, dai, dai, se poate, băi, dai! Alex, te dai cu aia și tu când te întorci, nu ai? Nu avem. Dai direct! Nu am. Faci un dribbling, dă la poartă! Cum a făcut și băiatul de-a înțepat la el, și Mircea, și dă la poartă, bun, aia te. Nu mai faci un băiat dribbling. Faci un dă la poartă, faci un dă la poartă. Da. Hai, nimic, ajută bine, am fost greșeala mea meciul ăsta. Că nu pierdem. Mă uitați dacă aveți putere. Hai putere, băieți? Stimabile. Dar vezi că și la al doilea ai greșit, că te-ai spus, ai venit. Care mă? Ai venit în Am mai fost al doilea? Ai venit în centru și după n-ai mai coborât ăla, te-a scos imediat când a făcut. Nu, am fost la primul, dar bă. Dar eu am făcut semn. Da, ai dat o moale rău, mă, Păi pula mea, îți fac semn. Nu ieși și tu că... Da, am dat o moale, da. El de unde să anticipeze cum o dai, știi? Eu am făcut semn. Dar nu contează, că Corect. semnul nu înseamnă Da, că mă. vezi tot. Așa, așa. Mi-am recunoscut bine. Eu am greșit la primul ăsta. Decisiv. Hai mai serios. Dar dă-i mă la poartă, mă, nebunul. Tu faci un dribbling perfect. Nu aveam. Știi, mă, nu mă, te-l faci. Nu înțelegi că tu-l faci? Știi, mai faci încă într-un dribbling? De ce nu te-ai la poartă? Că ai șutul bun. Mama, Hai că bate, hai că bate. Ca bine și acum. Dacă nu era greșeala mea, îi băteam. Pare rău. Bă, da, o echipă bună, ăsta bună. Bă? Uite-ți-o, uite-ți-o, bă. Vezi că pleacă trist! E cortul viteză. O, nu, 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 nu,
lăsat de șoc. Și mai ales primul joc. Până să... Eu tot fac așa cu ei, știi? Egal. Deci că ca auto. Nu puteți să o tu dă la poartă, bă, că asta e calitatea ta. Faci un dribbling, dă la poartă, faci un dribbling, dă la poartă. Tu atât trebuie să faci. Eu știu că tu ai calitate mai mare de atât. Dar nici ăștia nu sunt proști. Faci dribbling, dă la poartă cu stângul ăla. Faci dribbling, dă la poartă. Hai că se poate. Nu mai greșești nici eu așa. Mai coboară, băieții, dreapta în ea nici. Bravo! Dar mă, mă, i-am făcut bună și tu stai pe loc. Omul ăsta pe loc? Că de-aia avem de la de-aia împins. Dar mă știu, am crezut. Nu poți să anticipeze dacă o dai tare sau încet. El știa că dai cu el, dar... Da, mă, drăgușul, da. Eu îți repet, nu contest, am greșit eu fără... Bă, eu o gândesc, bă, dacă dă omul încet, nu ies și eu în întâmpinare? Și în orice caz, la orice pasă, nu ieși în întâmpinarea mingii? Hai, mă, dragă. Și în meci, ești la jumătatea terenului, nu ieși, nu faci un pas să te duci spre minge? Că vii la primit darea dacă ești la jumătate. Păi că la primit, că primești minge. În fine, hai, mă. Hai, haide! Hai pe ei! Dă-mă alea sunt. Doamne, de Deci ca să nu-mi țin o pula. Stau mereu, s-o ridic și nivelul 2 cu aia. Și pula mea eu dai de bine, bine! Bravo! N-am ce să fac, domnule. A doua oară ce nu? N-am pus nu. Tu cu infiltrație. Stai-o, stai-o! Aia cum iese. asta stau bine. Bine! 1-0! Hai, banca, n-am făcut nimic. Că mi-am luat la un moment dat, că spune la mine, și n-a fost niciun teze, știi? Vezi că le lovim cam nașul, Denise. Și mi s-a luat, bă, pula mea, că mi s-a luat tot așa un căcat de infiltrație de... S-a distrus. Sunt post. Aveți să scrieți acolo. Și e și greu, nu știu dacă e și foarte dificil. Du-te, Cezartinu! Oameni! Spate-te! Hai! Poate mergea? Hai sus! Hei! Fete,
Uite, bă, jos ceva? Ascultați noastră, amici. Bă, Mircea, nu ne mai dăm ăsta. Nu ne mai dăm ăsta, că n-avem oameni la. I-ai dat pe sus, nu mai dă pe sus, că e ăsta singur era Alex. Și ăsta nu e făcut pentru ăștia. Vorbiți între voi, Alex, vorbește cu Mircea, spune-i unde vrei să primești pasă. Vrei la picior, vrei pe poziție viitoare, vrei sus. Păi nu-i normal să vorbim. O să ajungă, dar ne bate să ne bate. One foul, one out. Băi, one foul, one out. El e negru cu albastru, ăla e albastru cu negru. Și oricum, atât. Uite, vreau să-i dau lui Mircea. Dar aici ai și negru. Singur, ține-se, strânge-se, strânge. Se vii! Hai! Bine, băi! Haide! Singur! Șut! Mai strigați șut. Hai! Andrei, da. Andrei. Bine!
Bine făceam. Nu ca dos casă, Tibi. Ale? Pleacă! Hai să vii! Lângă tine, lângă tine! Dar de ce-i dai? Hai să vorbim în Pas, Alex, pas! Până jos! Ții cu unde? Hai, pleacă stânga, pleacă stânga, alo, pleacă stânga! Hai înapoi! Hai! spate, spate, spate. Ia uite-te, ia uite-te! Ia uite-te, ia uite-te! Ia uite-te! Băi, frate! Băi, urcă-te în cap, am știu. Ce? Are unde? Hai, Alex! Andrei, Andrei! Andrei! Dreapta, lângă, dreapta, dreapta. Nu trece. Nu trece. Hai că ți-a stricat presa! Haide, bă, de ce te-au țigat? Oi, nu chiar și bate, dar să-mi fac ăla, că mă duc, ia și fac și bate, mă bate corne, că n-am adus, două, trei. Mă bate corne, Hai cu ea! Nu pot, bă, nu țin nicio cu zilele astea! Singur! De la poartă! Dar ce n-ai venit cu alea portocalie? Astăzi le-am aruncat! Stânga, stânga, tenis! Ține, ține! Andrei! Andrei! Ce să fii? De la poartă! De la poartă, bă! Bă, dați bă la poartă, băi! Dacă ești central, nu mai poți sta stânga-dreapta, de la poartă! Dă-mă la poartă, pula mea! Dă la poartă! Unde iau? De la poartă, nu mai da stânga-dreapta! Bine te vise, da? De la poartă, spințul! 1-0-0? De la poartă și de nu portare aici! Da, dar dă și bă la poartă, nu poate să mi se pică în poartă. Păi da foarte bună pasă! Dacă nu pleci în graf, nici nu luăm golul. Nu mai știu de nimeni! De la poartă, nu mai Bravo! Să vă dai fotbal? Sau eu, sau eu? Mai de victorie, doamne, victorie. Hai să ne așezăm că stăm în cap.
Bă, scuze, mi-a stricat tot cheful. Bine, așa! Cum e greu să-i bagi și cu chef? Și cu cheful tot? Nu, stai, nu. Lasă 50, că mai dai lunene, nu? Sau îi ajunge? Nu mă rog. Că e singur mici cel mai Fabrică de mânuși, aici are... Ia. Ia, stai că-mi iau și eu. E factoare de pașortat. Eu încep, tu ești... Auzi? Hai să mai găsim. Să nu stau cu ele de cealaltă. Asta până intră... Să pună în plus niște lui să iasă și mie. Nu zici da. Nu am pretenții. Am zis să am privasă. Ce să facem voi? Trebuie căpătăm, dar dacă...
Păi nu vine nimeni. Lasă-mi mie, ia mai. 10 minute. Bine, dacă e cu bani. Pula mea cum am spus. Au exterminat. Echipele cu lui. Mai o să jucăm fotbal, ce Uite la voi, 20 de ani, am făcut o frate. Hai să jucăm. Poate să jucăm. Bă, tu când ai mingea, m-a faultat fără minge acum. Bă, dar tu nu i-ai dat cu minge? Nici gata, bă, rămâi! După ce dai cu mingea, ia că ne făcut. Adi, credeam că noi suntem sau. Suntem și eu. Ce-a fost? Ilia, ai 25 de ani, Ilia. Cât ai? Mai avem 4. 6 mai avem. Dacă e fault, e fault! Nu mă, cât a fost? 21 sau 2? 2 vinți, ui? Mai aveți 4. Ce vrei? Ce vrei? Ce am mai greșit eu? Da, am spus. Păi n-am jucat. Când tu 2 metri nu mi-o bași, mi-o bași mie. Dar n-am avut. Unde trecu omul? Am dat față în pasul ce s-a pus. Hai, du-te, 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 du-te! Vezi că ajutează. Păi aici la vorbim să nu de pasă, ce să-i fac?
Vezi, bă, Dânic, cum e viața asta? Vezi, bă, nu știu. Ce mai faci un pic? Nu pot să spui la foarte bun. Ești central. Nu la bord. De ce mai faci drumul să te mai duci în colț? Zic tu, bă, cum te dați. Ele mor. Băi, sunt buni, sunt bine, știi? Până se lasă, știi și tu. Păi până se lasă. Avea niște pube obosite. Bravo! Lasă, lasă, ce să faci? De ea vezi tu albaștri. Haide! Ani s-a dus, auzi? Bă, în față, nu mai am bă. Ia-mi tot, să dau ce cum. La voi. Ia-mi tot. Nu mai am plafon și facă niște ori. Eu mă chip, pui niște ori. Pleacă aici, de mai eu. Gata, de mai eu. Direct, că vine? nu ține. Joacă spate, dacă vreau. Da, da, da. Sunteți în trei. Păi, da, s-a fost să mă... Stânga, Mihai, stânga. Da, da. E sigur. Și să dacă eu am piciorul mai înalt. Două luni. Alibare! Nu mai comenta. 1 decembrie. Trebuie să câștigăm bătaia. Iau! Hai mai serios, hai să legăm. Nu legăm două pase, nu? Două pase, și eu ce
Adebayor a rămas. Adebayor. Dați mă că... Adebayor! Martinelli. Băia bun, cică. Băia bun, mă, bravo, băi! Cât? Da, dracu de taliban. Eram la tine. Vezi ce fac eu pentru frații mei? Las victoria din mână. Lași cioara. Lași cioara din mână. Vezi, bă, că eram aici la victorioși. Eram la victorioși, noi nu jucăm. Eu nu pot. Nu știu, mă, cum e cu ăștia noi. N-ai văzut că vreau să pun stop pe ea și mi s-a mai dus puțin, era să de port. Știi tu cum e cotidași noi? Dar bine că ai rupt tu gura. Dar da, azi că nu am jucat, azi că nu ai jucat. Bă, ce ai bun în față, că ați avut în față. Ați avut 30 jumate. N-am avut față, s-a clar. N-am avut față. Da, să știi că nu. Adică joci mai mult așa, că era Ce ați avut? 3? Nu știu, dar 2 sau 3-0. Pune 2 mai bine. Zi, Răzvane, cât ați avut? 2 sigur. 2? Ai venit cu setul! Ai venit cu setul de accidente! Toată colecția aia a făcut-o, nebunul! N-ai văzut cu aici, bă? Schimbă și picioarele, băi! Hai, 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 Ține-o, stai! Schimbă și picioarele! ai sărit o cipă de așa asta, băi! Nu te ascultă? Nu mi-ai văzut, băi! Un stop, un alt!
Iertați-mă, băi! Auzi, dacă îți gradele mai multe decât tine, ce vrei să-ți faci? Hai! Lasă-mă că fac porcici! Poate ăștia-s mai buni. Hai, tam! Hai, mai bun! Silviu, Silviu! Dați pe mine! Dacă lasă să iau gol. Nu! Am dat cu piciorul mici eu! Alex, invers, Alex! Invers! Alex, fă ce știi tu. Nu ține! Americanii. Ajută-mi! Uite acolo, știi?
Mircea pe stânga! Mai zic ceva. Ți-am adus victor. Cum n-a dat Mircea gol? Când am luat? Am luat gol? Înainte să dea Mircea gol. Bă, ai luat gol! Ai luat gol! Mi-a spart să ai luat gol! Lasă-mă, bine și bine. Bravo, mă, băieți, mândru. Băga-mă și până torpile astea. Ia, Alexi, ia-le tu. Ți le dau cu 200. Mulțumim, bă. Mi-ai și pula ei, David, și proști. Mai bine îl păstram pumele la obosit. Da, bă, pula. Păi nu poți să pleci de bula, pus tot până auto. Să mândru de jurul ăsta. Băieții mei frumoși. Dar când ne-a dat gol? Când ți-ai luat, Alex, gol? Ce? La o respingere. Păi dacă nu știi să stai în poartă. Mircea-i de vină. Mircea, de ce nu l-ai apărat, băiat? Ai văzut pasa de dat-o înapoi? Du Alex? Eram în atac. Singur am în noi. Și am pus tot pe minge. Eu să-i dau pasă în Alex. Bă, e vina ta că nu te-ai prins ce vreau să fac. Gata, bă. Hai că am jucat bine meciul ăsta, nu te cred ca pe tine.
Chiar a jucat bine. Bă, asta s-a jucat bine. A jucat bine. Nu l-am dus cu câștigat. Bine. Hai. Păi dacă nu dai gol, dar nu mai pe lângă. Bune, dar nu mai pe lângă. Dă la poartă că ești un bun. Faci un 2 cu băiatul ăla acolo în față, că știi și el. Hai, băi, Trebuie să duc acasă după? așa ai fi drăguț. Vorbim. Băi, nu ești așa de aparat, Alex. Este dinainte, dacă nu era... La mine așa cum e. Și că a fost aici, poate să...
Mă iau pe el, odată. Nu i-a avut ăsta. Te ajut? Am simțit eu. Uite și regea ăștia pula mea. Du-te pula mea și vede. Cât mai e? Ce? Dai stru. Și unde se-i bă acolo? Vezi că unde se pot. Bă, să nu. Câte meci mai sunt? Unul sau două? Sau niciunul? Două. Cât o? 0-0 cred. 2-0 total. 2-0? Mai avem un meci. Noi mai avem unul? Două. Hai, gata. El ai schimbat mă când Mă băteau după. Nu mă, sunt noi așa. Bă, tu dai bine la poartă, dar ce e la ei? Cine ai luat geaca pe tine? Da, să știi. Cezar, nu
Ia, nu să faci. Nu să faci. Nu să faci. Hai, bine, înapoi! Hai, hai! E bine, retrage-te, pentru noi e bine. Vezi dreapta, mă! Gol! Gata, scoate-o! Hai că noi ai revenit, putem să începem din nou! Bine, Denis, se pasă. Nicio nimic! Nu m-a ridicat! Nu m-a ridicat niciodată! Nu se pune că e din pământ, e din pământ. Bate în Denis, bate în Joacă, Denis, bate în Bate în head! Nu sta acolo, pe indirectă, poți să dea la poartă. Poți să fii indirect, să dai indirect, să poți să fii indirect. Și dai! Găsi, nu dai gol! Vezi că aveți în stânga! Vezi că e... Vezi că vine. Hai!
Te-ai trezit? Finalizează faza! Bravo! O, gata, bună, băi! Finalizați faza aia, puțită!
Poziția rămeșeală. N-are unde, n-are unde! Bravo!